Spun, ei și ce dacă faceți aceste emisiuni? Nu e niciun folos din ele, guvernanții nu vă ascultă, poporul tace. Eu mă uit astăzi la cât ați venit azi aici și vreau să cred că a meritat să facem aceste emisiuni și merită să le facem mai departe. Dragi prieteni, noi trebuie să plecăm de la acest meeting nu doar cu strigăte, nu doar cu lozinci, dar și cu folos. Nu e un folos doar atât să strigăm că Filat, Plahotniuc și Voronin sunt bandiți. Asta e ca și cum mai spune că apa e udă. Cel mai bine a spus despre asta Dalia Gribauskaite, așa cum spunea din aur Renata Berejanu. Ea a spus așa, nu vă mai gândiți la Transnistria, la Armata 14-a. Armata 14-a s-a oploșit aici și acolo, trebuie de aici să o scoateți. Asta trebuie să facem. Deci, ce facem la modul practic, dragi prieteni? Noi vrem două lucruri, miliardul înapoi și țara înapoi. Cum ne obținem? Vă spun, cea mai importantă putere în stat, știți care e? Puterea poporului și pe al doilea loc este puterea judecătorească. Avem puterea legislativă, executivă, judecătorească, puterea patra, noi, jurnaliștii. Cea mai importantă sunt judecătorii, justiția. Noi trebuie să ne obținem justiția înapoi. De ce Filat și Plahotniuc fură? Pentru că nu se tem de judecători. Nu se tem de justiția, că e a lor. Noi trebuie să cerem justiția să fie a noastră. Trei cerințe, trei revendicări foarte clare. Băieții ăștia de la platforma Dalia au spus deja. În următoarele două săptămâni, demisia a tuturor conducătorilor instituțiilor juridice importante din țară, demisia procurorului general și până la directorul Centrului Național Anticorupție. Afară!